regăsit la o nouă emisiune Vedetele și Fanilor. Vă spune Narcisa, suntem la a doua întâlnire cu bucovineancă de-a mea și o să mă joc puțin cu titlurile unor piese muzicale ca să o prezint. Până era copiliță, mergea la apă cu cofiță, cânta leliță săftiță și mai puișor gheorghiță. Doamne, nădejdea în tine, haideți, fetelor, cu mine, locul mare, bun de joc, toate bune și noroc! Vedeta mea din Bucovina, Ioana Gheorghiu Cristina! Bine ai venit, Cristina, în cea de-a doua emisiune, văd că ți-ai schimbat ținuta. Bine v-am regăsit! Ai venit data trecută îmbrăcată în costum de folclor, ai venit îmbrăcată în costum de epocă absolut superb. Astăzi vrei să ne oferi altceva? Da, pentru că este și astăzi o zi foarte, foarte specială. Și vreau să fac niște cadouri muzicale și m-am îmbrăcat într-o vestimentație asortată cu muzica pe care o voi dărui astăzi. Și în contrast cu mine, cum se face așa? Păi, contrastele se atrag, nu-i așa? Spuneam în prima emisiune că avem comun liceu pedagogic și actoria, dar mai avem ceva în comun. Suntem amândouă balanțe și bucovinențe, bineînțeles. Alături de Cristina Gheorghiu, l-avem pe cantautorul Ion Marinescu Țurlă, din nou alături de noi. Bine ai venit! Bine v-am regăsit! Mă bucur să vă găsesc la fel de spun că ești vesel. Student al meu și termin actoria anul viitor. Ești foarte, foarte talentat, ai un glas superb și ai venit cu un coleg de-al nostru, de aici, de la TVRM. Radu Grațian este Radu Grațian un muzician este, excepțional. Cel care a făcut împreună cu tine un album, Orchestrația. Da, și, este vorba despre albumul Suflete, Suflete, pe care aș vrea să vi-l dăruiesc astăzi, pentru că ocazie? Știu că mi-a șoptit cineva în cască. Azi este ziua dumneavoastră. Azi e ziua mea! Oh! La mulți ani, la mulți ani, la mulți ani! Mulțumesc mult! Și albumul nou? Pot să te pup ochelari sau... Îmi face plăcere. Cum se spune? Mulțumesc din suflet, este un trandafir absolut superb și... dar nu mă opresc la trandafir, mă opresc la Suflete, Suflete, muzică și poezie, acest CD scos de Ion Marinescu Țurlă, împreună cu Constantin Cotimanis, care are un moment de recitare, da? Da, momentele recitative apar pe parcursul discului, el se vrea ca un spectacol de poezie și muzică, durează vreo 45 de minute, îl recomand cu căldură tuturor celor ce iubesc. Și orchestrația e făcută de colegul de nostru? Radu Grațian. Radu Grațian. Pot să spun unde îl pot găsi? Te rog frumos, fă-i reclamă. Poate puteți să-l... Este student, trebuie să facă bani, da, așa că înțelegeți. Da. Puteți, dacă o să vă placă ce o să cântăm astăzi, puteți să ascultați și alte cântece, cumpărând discul de pe www.muzicadecolecție.ro. Așa. Și ca să începem în forță, Cristina, ne-ai pregătit pentru început o melodie săltăreață sau... M-am gândit să fie în ton cu postura mea oficială, cea mai cunoscută, cea de solistă de folclor și muzică de petrecere. Și prima piesă m-am gândit să fie din acest gen. Și, draga mea, dăm voie să-ți spun la mulți ani. Mulțumesc, să fii sănătoasă și fericită. Poți să mă pup și piesele din această emisiune ți le dedic cu mare dragoste. Și eu v-am pregătit șampania pentru sfârșit, să nu ne bețivim prea mult. La mulți ani. Mulțumesc din suflet. Vreau să spun că eu pe Cristina am cunoscut-o prima oară acum 3 ani la un revelion la Băneasa. Da, cântam pentru niște ofițeri acolo. Avea un succes teribil, era într-un cerc de se dansa, era o nebunie. De asta vrei să ne oferi și cântece de petrecere, pentru că într-adevăr ai glas pentru toate cele. Și un glas bun se adaptează pe orice gen muzical. Mulțumesc. Te ascultăm, Cristina, cu prima piesă. Ușor, cu ișurul meu.
și roa ochilor mai. Aseară când m-am închinat, zâmbeam și parcă tu i-am mai. Aseară când m-am închinat, zâmbeam și parcă tu i-am mai. Tânicoana de la noi, parcă erau ochii tăi mai. Noaptea în somn tulburat, visez că m-ai sărutat mai. Noaptea în somn tulburat, visez că m-ai sărutat mai. Și luminei zorilor îi dau roa ochilor mai. Și mulțumim, Cristina, ai o ținută foarte elegantă și ca toate balanțele ești așa grațioasă și plăcută. Mulțumesc. Nu te întreb cum stai cu iubirile, dar știu că ești foarte curtată de fani. Spune, mai ai vreun club al tău de fani? Prin club? Nu m-am gândit. Nu te-ai gândit? Nu m-am gândit la asta. Că am văzut că ai multe comentarii, dar poate net. Poate că se gândește cineva să facă un astfel de club. Ar trebui sucevenii noștri să -ți organizeze așa ceva, pentru că meriți, ești printre bucovinencele fruntașe în folclor și toate sunteți frumoase una și una, nici nu știi pe care să o alegi. Și balanțe una și una. Este o ploaie de balanțe atunci când vorbim despre muzică, despre artă și despre folclor. Eu sunt, de exemplu, în aceea zi cu Daniela Condurache și cu Matilda Pascal cu o jucăriță, 4 octombrie. Da. Aș vrea să ne mai spui ceva despre tine. Am vorbit în prima emisiune destul de... Sticui puțin din turneele ce le-ai făcut. Ți-a lăsat unul vreo amintire mai plăcută? Cred că... În afară de cel de la Beijing, unde ți-ai sărbătorit cel mai frumos 2008. Turneu care va rămâne pentru mine absolut unic, este cel pe care l-am făcut în 94 în Italia. Unde? Exact. Am văzut jumătatea de sud a Italiei. Eram o echipă de studenți români. Era studentă. Da, da. A fost un festival al studenților. Fiindcă ești la studenție, să le spunem telespectatorilor că ai terminat la Teatrul Muzical cu George Natis, cu Marius Țăi, cu Adriana Piteșteanu, profesor, și mai spunea de cineva de la conservator. Ah, da, domnul profesor Băieșu, așa, la canto clasic, Viorica Rădoi la pian. Deci ai avut niște profesori extraordinari. Foarte buni, da, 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 mari pedagogi. Și, ce spuneai de turneu de Italia? Da, spun că rămâne cu studenți. Absolut memorabil. A fost cel mai frumos turneu. Am stat o lună în Italia și ce nebunie mai mare decât vara în Italia, studenți, spectacole, o splendoare, o splendoare. Am văzut, sigur, și Canada. Ați dat și spectacole de teatru ca studenți? Nu, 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 nu. Și apoi, pe vremea aceea, eram studentă la filologie. Ah!
Nu eram încă studentă la teatru. Deci am a fost, înțeles. Atunci a fost la Suceava, trecerea. Deci. Da, da. Și ce să zic, turnee, da, frumoase. N-ai am fost în Canada. N-ai cucerit italian? Ba, bineînțeles că da. Se punea problema. Am făcut 2 ierni în Canada, am fost prima solistă româncă și a călcat în Kazahstan, Kyrgyzstan și a cântat acolo, dacă da. Nu știa să există niște comunități și, românești acolo. O diplomă de excelență pentru exact, participarea și, ta acolo. Și există multe referințe și pe site-ul Ministerului de Interne. A fost un succes extraordinar pentru că mai există încă bătrâni deportați din perioada celui de-al doilea război mondial acolo și am fost... Oamenii ăia nu s-au mai întâlnit cu muzică din România de când fuseseră deportați și nu pot să vă spun ce sentimente am trăit acolo, unice în viață, când o sală de 700 de locuri plină cu 1000 de oameni, cu bătrâni care tremurau ținându-se pe picioare, te aplaudă 25 de minute în șir plângând. Deci așa ceva se trăiește, cred, o singură dată în viață. Și pentru că suntem la iubirile din Italia, iubirile din Canada, ale fanilor, admiratorii au plâns de dragul vostru că v-au plăcut acolo ca artiști. Haideți să rugăm pe Țurlă și pe Radu să ne cânte iubirile, iubire. Pe versuri de Mihai Beniuc, da. Muzica îți aparține. Iubirile mai de mult, ca pe o ploaie de ascult, căzându-mi pe acoperiș cu fire de argint pieziș, ploua cu soarte vorba aceea, că-și dracul își bătea femeia. Ploua cu soarte, vorba aceea, că-și dracul își bătea femeia. Iubirile de mai apoi au năvălit prăpăd și voi și-au măturat pământ și flori și au speriat privighile tot. Ploua cu soare, vorba aceea, că-și dracul își bătea femeia. Ploua cu soare, vorba aceea, că-și dracul își bătea femeia. Iubirile ce vin acum sunt călătorii zdrobiți de drum. Și care cer un adăpost, văzându-te un om cu rost. Fii inimă, hangiu de treabă, și fă-le foc și patul-n grabă. Fii inimă, hangiu de treabă, și fă-le foc și patul-n grabă. Ploua cu soare, vorba aceea, că-și dracul își bătea femeia. Ploua cu soare, vorba aceea, că-și dracul își bătea femeia. Mulțumesc.
mulțumesc mult, te rog să iei loc la noi. Și eu mulțumesc. Ești un haios, am îmbinat două genuri muzicale foarte reușit aici în platou de ziua mea. Cristina, spuneam telespectatorilor data trecută că ai luat Cântarea României pe județ și acolo ai fost sesizată de directorul, dirijorul... Da, a fost... Ansamblul Ciprian. Povestește-ne tu începutul debutul tău. Meu de carieră, să zic așa. Primul pas important ce a venit, sigur, în timp ce studiam la Școala Populară de Artă, în clasa 11-a, am participat, sigur, am luat-o de la fazele de jos și am trecut cu succes, am ajuns și la faza județeană și am luat loc întâi la folclor, pe Suceava. Ce vârstă aveai? 17 ani. 17 ani, micuță. Și atunci știu că în orchestră erau mai mulți membri de la ansamblul Ciprian Porumbescu. M-au remarcat, m-au prezentat directorului de atunci, Traian Straton. M-a ascultat și el. A fost absolut încântat și din momentul respectiv mi-a propus să devin colaboratoarea lor, ceea ce s-a și întâmplat, iar în 91 am devenit angajata lor. La ce televiziune a apărut prima oară? TVR. La TVR? La cine? La TVR, la Niculina Merceanu. La Niculina Merceanu. Am participat în două concerte foarte mari la Sala Palatului. Deci, iarăși un început, într-adevăr, fastuos, aș zice. Erau foarte mulți soliști, mulți soliști buni și am fost și eu printre ei. Atunci, anul de grație, 91, au fost și primele înregistrări la radio, și primele concerte la televizate. Și concursul la Ciocârlia? S-a luat tot atunci? Nu, la Ciocârlia mult mai târziu, 2001. După 10 ani, oricum, la Ciprian Porumbescu era o mândrie să fii. Sigur, un ansamblu profesionist. Tot era absolut să te hotărăști să vii la București, că tu erai totuși localnic. Da, eram și studentă la filologie, acolo la Suceava, dar simțeam că totuși nu este suficient. Aripile mele nu se întindeau atât ambiția cât trebuie. Ambiția de balanță din tine? Nu neapărat ambiția, vroiam să zbor, vroiam alte orizonturi. Hai să zbor? Vroiam să mă perfecționez și artistic. Și ai ajuns la Ciocârlia. Și atunci a fost un anume moment care m-a determinat în 94 să fac schimbarea. Și am venit, am luat-o de la capăt cu teatru aici la București, am găsit secția, am avut șansa să prind, să fiu una din cele 5 generații. Atât am fost, 5, după care s-a desființat secția. A fost colegă cu Monica Angel, cu Fuego. Cumva și cu Anca Țurcașiu? Anca Țurcașiu a fost în prima serie. În prima serie, da. Da, cu Adrian Despot de la Vita de Vie. Care după aia a fugit la conservator. Spune, are vreo legătură Ciocârlia unde cânți sau cu ținuta ta, melodia ce vrei să ne-o cânți în continuare? Nu. Chiar n-are nicio de legătură. De ce se numește Corbu? Că tot la păsărele. Păi păsările cântă. E un alt gen muzical de care m-am apropiat grație unei doamne pe nume Elize Stan. Ea te-a determinat să faci muzică de epocă? Nu de epocă. Sau de care? Este vorba de fado portughez. Ah, de portughez. Da, când a fost Sibiul capitală culturală europeană, a avut o idee strălucită să facă un concert în care fiecare solist de folclor să cânte câte o melodie a unei țări din Uniunea Europeană. Iar mie, pentru că am o voce dramatică și se potrivește cu genul, mi-a ales Portugalia, s-a gândit la Amália Rodriguez și pentru mine a fost o provocare. Eu atunci, practic, am descoperit genul. Am mers la ambasada Portugaliei, acolo am găsit o moldoveancă de-a noastră. Încă nu, îmi doresc foarte mult să ajung în casele de fadu de acolo să ascult pe viu, dar la Târgoviște, atunci când am câștigat premiul Ana Radu, au fost invitați
din Portugalia, niște tineri, da? Pentru că este un gen similar cu romanța și cântecul nostru de of, de dor, de inimă albastră. Deci e un gen similar, este un fel de folclor urban născut din durerea femeilor rămase singure, ale căror soți plecau pe mare și de cele mai multe ori nu se mai întorceau. Și tu îl cânti în portugheză acum? În portugheză, dar întâi o să vă recit textul în românește. Ca să pricepem și noi ceva. Să înțelegeți ce spun acolo, dar sunt puțin așa, mă să vă arăt și din partea mea de actriță. Că nici eu, nici telespectatorii, majoritatea nu știu portugheză. Da. Sunt câțiva. Să ascultăm cu corbul. Un corb îmbântuie viața și sufletul rănit e hrana lui. Când adorm, el se trezește, din piept își ia zborul hoțește și în noapte pleacă haihui. Trece pe lângă o casă anume, cu grădina plină de flori. La malul mării te întâlnește, te sărută, dar nu te trezește. Somnul-ți veghează până în zori. Pătrunde ființa-mi întreagă, ca luna noaptea în grădină. Trece tot ceea ce-am iubit prin lama unui pumnal ascuțit și nu simte pic de vină. Un corb îmbântuie viața și frate-mi va fi până mor. Când ador, el se trezește, din pieptul își ia zborul hoțește și spune: numele meu este Dor.
da quando me dai tu levanta a voz do meu peito diz que se chama saudade. Acorda quando me dai tu levanta a voz do meu peito diz que se chama saudade. Ești foarte potrivită, chiar și fizionomia te ajută să fii portughez așa. Spune, cum v-ați cunoscut Cuțurle? La o filmare. Eu am fost foarte surprinsă că un student de-a mea e invitat de o vedetă și nu știam că vă cunoașteți. Da, și suntem buni prieteni și buni colaboratori și el a venit la lansările mele și a cântat și a recitat și mulțumesc încă o dată. Ne-am cunoscut efectiv la o filmare la TVR Internațional. O emisiune ceva pentru Crăciun era. Am înțeles. El a mai fost în emisiunea mea cu Eusebiu Ștefănescu. A dorit Eusebiu Ștefănescu să-l aducă pentru că este student. Profesorul... Da, știu că are o colaborare foarte frumoasă cu domnul Eusebiu Ștefănescu. Da, e profesorul meu de actorie, dumnealui și doamna Rodica Mandache. Pentru cine ai pregătit următoarea piesă? Următoarea piesă, ca de fapt toate piesele din această seară, le-am pregătit pentru dumneavoastră. Pentru dumneavoastră balanțele. Da. Să nu uiți că ești invitatul de onoare al Cristinei, vedeta mea de astăzi și sigur al meu, că eu sunt gazda. Cristina știe că pentru ea am compus 1.000.000 de cântece. Oh, și eu nu știam. Acum aflu. Dumneavoastră, da. Și mie îmi cânt mai trei, mulțumesc, e bine și așa. Ochii și mâinile fetei se cheamă melodia pe care o voi cânta, este pe versuri de Mihai Beniuc tot și muzica ta. Toți ochii și pentru toate mâinile. Toate fetele, telespectatoarele noastre. Ochii de fată, iezere curate de cerbi în miez, de codru cercetate. Mâna de fată, crin înflorit sub lună, când noaptea somnoroasă frunza sună. Ochii de fată, mure mari răscoapte de urs visate în somn la miez de noapte. Mâna de fată, crin înflorit sub lună, când primăvara frunza sună. Ochii de fată, proaspete brândușe, sub fagi foii de raze jucăușe. Mâna de fată, puiul nou ieșit din nou în puf de aur învelit. Ochii de fată, veverițe-n braz, când bobi de ploaie îți pică pe obraz. Mâna de fată, un sărut
pe buze, când pipă-i leneș, bumbii unei bluze. Mulțumim pentru concertul live pe care mi-l oferă aici de ziua mea, de ziua balanțelor, invitata mea specială Cristina Gheorghiu și eu. Mulțumesc și eu încă o dată, mă bucur foarte tare. Ion Marinescu Țurlă și mulțumesc lui Radu pentru că Radu mă susține atât de bine în demersurile mele și încă o dată îi mulțumesc Cristinei pentru că am plăcerea să fiu și habar în această seară. Habar n-ai tu ce ar fi vrut să te facă Cristina dacă n-avea glas. Ce crezi tu că era potrivit Cristinei dacă nu avea glasul ăsta frumos? Și mă rog, actriță, altceva decât artistă, ce ai fi prezis tu așa dacă o vedeai la prima vedere, că ar fi bună? Ministrul turismului. Bravo! Nu, i-ar fi plăcut să fie psiholog sau îngrijitor de floricele sau medic veterinar. Floricele de porumb? Nu, de îi plac plantele. Sunt interesată de plante și de calitățile lor. Foarte frumos. Psiholog de plante. E o nouă meserie spre care eu doresc să mă îndrept de aici încolo. Vine, parcă și vezi un trandafir, o petunie și... Exact. Eu la discuție cu ele. Ce ai întrebat trandafirul? Oh, ce întrebare. E grea întrebare. E grea întrebare. Cui ți-ar plăcea să fii dăruit? Nu asta. Nu? Oh, în simbolistică trandafirul este plin de înțelesuri. Și poate că m-aș lega de asta. De câte sensuri a schimbat de-a lungul istoriei trandafirul și câte lucruri poate să însemne. Dar cred că ce a străbătut de la un cap și va străbate mai departe, ca primordial sens al trandafirului, rămâne totuși vie. Așa e. Cât de fericit ar pleca trandafirul de acolo, de la consultația cu tine. Cristina, ce te-a făcut să te apuci și de muzică ușoară, românească, internațională? Fiind studentă la teatru muzical, obligatoriu trebuia să abordăm alte genuri. Ne pregăteam, făceam cam două muzică ușoară. Ai repertoriu bogat ușoară. Când sigur că evergreen-uri, da. La petrece, sigur că da. Deci tot ce se poate. Întotdeauna oferta mea este pe din două, o parte folclor și o parte muzică de atmosferă. Dar e păcat că te ajută chipul. Chiar spuneam și în prima emisiune, nici nu ești născută țărâncuță și nici nu ai față de folclor, deci ți se potrivește orice gen. Eu abordez folclorul în maniera soliștilor vechi de altă dată, care erau titrați, erau oameni foarte studiați și abordau la modul foarte rafinat și profund folclorul. Dacă ne gândim la o Ioana Radu, la un lui Ca, Maria Tănase și... Dacă îmi permiteți, lucrul ăsta l-am sesizat și eu în momentul în care am primit un disc din partea Cristinei. Ascultând, mi-am dat seama că era cu totul altceva, atât cât pot eu să mă pronunț în privința folclorului. Erau textele și sunt textele incredibil de bine alese. Fiecare text spune ceva, are o trimitere, are o semnificație. Nu sunt puse așa, foarte multe din folclor, mă rog, unele. Bine, și textele rimează, din Bucovina sunt foarte haioase în general. Aici rimează cu înțeles și... o varietate și o bogăție de cuvânt românesc. Mi-a plăcut teribil de prima oară când am ascultat. Dar eu vreau să mă întorc. Folclorul este extrem de rafinat și de profund. E o filosofie întreagă. Este ce a decantat nația asta de mii de ani și a-l aborda într-o manieră superficială e un sacrilegiu. E așa consider. Ne-ai pregătit un evergreen foarte cunoscut. L-ai cântat sigur în multe locuri cu mult succes. Că tot veni vorba. Dacă tot vorbim de folclor. Da, să sărim un pic peste ocean
și dăm voie să-ți ofer un cântec de ziua ta. E pentru mine? E tot? Pentru tine, oh, special. Sunt copleșită, câte glasuri bune și talente. She's like a summer that swings so cool and sways so gently that when she passes, each one she passes goes, ah. Oh, but I watch her so sadly. She doesn't de pe scaun să dansezi, dar cavalerii ăștia nu n-au te invită. Nu, sunt timist, dar îi tratăm noi până la urmă. Dansul nu este... Sunt muzicieni și muzicienii de regulă nu dansează. Da, doar să asculte. Ce ne mai spui, Cristina? Vreau să știu ce ai moștenit tu de la mămicuța ta, în afară de glas. Timbru. La telefon suntem confundate. Da? Da. Timbru vocal îl aveți perfect. Da. Mă amuzau multe cunoștințe care de multe ori transmiteau mamei mele ce voiau să discute cu mine. O să te întreb ceva, fiindcă este învățătoare, eu de exemplu și mama mea e învățătoare și una de zile m-a învățat chiar pe mine, că eram puțin în clasă și a trebuit să trecem prin patru învățători. Ai avut ocazia să te învețe mămica ta la școală, într-o clasă sau... Chiar mama mea promoția. Ar fi putut face două meserii extraordinar de bine, pentru care a avut vocație și o are. Cea de dascăl, pe care a făcut-o, și cea de regizor. Fratele meu a moștenit-o în direcția asta, de apropo de actorie, de regie, da, și face televiziune cu mare succes. Vreau să vă spun că am fost în clasa colegei, paralela. Da. Dar explicațiile la gramatică și la matematică, până când nu mi le dădea mama, eu nu înțelegeam nimic. Deci tot acasă era școala adevărată? Da. Pentru că e foarte bună la logică. Ce zodie, mama? Și știa mama? Rac.
Era cu sori. Da. Cele mai bune și mame. Știa, da, într-adevăr, cei mai buni părinți se spune că sunt cei din zodia racului. Știa foarte bine să explice. Ceea ce îmi explica mama nu era necesar să mai fie explicat a doua oară, a treia oară, a patru oară. Deci are o logică perfectă. Să-l mai invităm pe Țurlă cu Răducu să ne cânte. Cu mare plăcere. Care ți-a luat-o înainte? Că nu înțeleg. Și pentru ce ți-a luat-o? Și mie mi-a plăcut are povestea. Are importanță că ți-a luat-o? Nu, nu mi-a luat-o nimeni înainte. Orgoliul lui masculin nu-i permite să... Pusă în versuri de Miron, de la Radu Paraschivescu, faptul că în tot ce a întreprins el, i-a luat-o altul înainte. Se referă la carieră? La profesie sau la dragoste? La începuturi, la viață, la... În general la situații. În general la situații. Dar spre final, telespectatorii domniei voastre, o să constate că e bine. Faptul că la final de strofă spunem că mi-a luat-o altul înainte, spre final se va întoarce în favoarea domniilor voastre. Mi-a luat-o altul înainte. De când pe lume m-am născut, aceeași soartă am avut. Când să mă nasc la 9 luni, eu m-am născut la 10 luni. Și întotdeauna, Doamne Sfinte, mi-a luat-o altul înainte. Când m-am făcut și eu de școală, vroiam să fac mare scofală. Învățam pe rupte acasă, vroiam să ies primul din clasă. Dar întotdeauna, Doamne Sfinte, mi-a luat-o altul înainte. Treceam odată pe trotuar, fără un ban în buzunar, când la un colț de prăvălie zări o hârtie de 1000. Mama a plecat ca scos din minte, mi-a luat-o altul înainte. M-am făcut și eu mai mare, m-am și gândit la însurătoare. Aveam dorința arzătoare să-mi iau nevastă, fată mare. Dar noaptea nunții, Doamne Sfinte, mi-o luaser alții înainte. Ce bine ar fi dacă ar fi să fie așa noi muri. Și când o fi să mor prea sfinte, să-mi o ia altul înainte. Și când o fi să mor prea sfinte, să-mi o ia altul înainte. Așa să ne ajute Dumnezeu. Astăzi ai luat-o tu înaintea tuturor. Ne-ai oferit un recital remarcabil împreună cu Radu. Te rog să iei loc, că mai continuă emisiunea. Cristina, ce proiecte mai ai? Pregătești ceva mod special acum? Un album cu muzică de petrecere. Cam pe când, așa? Dacă dă Domnul. De Crăciun vrei să-l scoți? Poate. Da. Poate, sperăm. Sper că ne inviți și pe noi la lansare. Veți fi invitați cu certitudine, numai să iasă albumul, pentru că cea mai mare problemă este cea financiară, nu alta. Vom vedea cum vom reuși. De sponsor e treaba, deci. Da. Proiectul cu faduri portugheze care așteaptă de o vreme și... Un CD întreg vrei să scoți? Un CD, da. Și ai materiale?
fără problemă. Ce muncesc acum este... Orchestrațiile sunt, sau? Nu, variantele în românește, pentru că eu așa vreau să-l scot. A, poate jumate, jumate. Exact. Da, da. Așa în e. Oglindă. După aceea e proiectul mare cu piesa de teatru retrospectivă, secol 19. Acea piesă muzical-dramatică pe care o lucrez, e proiectul împreună cu domnul Ursachi. Care ne-a el lucrează cu prezența în prima emisiune, da, la telefon. Da, el lucrează libretul, iar mie îmi revine partea aceasta muzicală. Sigur, aici trebuie să lucreze o echipă întreagă. Să vedem când va ieși și cum. E un proiect extrem de serios. Eu sunt convinsă că vei reuși în toate proiectele tale. Este o balanță ambițioasă și pe deasupra și tigru aventurista, dacă nu mă înșel așa. Nu spunem anul nașterii, dar am făcut eu un calcul. Nu, așa, câine. Câine? Dacă e în horoscopul în chinezesc, ești câine și mai... Ca și tatăl meu, cu care semăn de altfel, fizic. Da, da, da. La ce se referă piesa Locura sau cum se numește? Locura este un alt fado portughez pe care îl iubesc enorm. Deci va face parte din CD-ul, da, ce o să-l scoți? Jumate românește, jumate portugheză? Da, da. Hai să te ascultăm și după aceea ne luăm rămas bun. Sigur că da, cu plăcere. Sunt un fadu, eu o știu. Trăiesc poezia cântată a unui fadu pe care l-am inventat. De vorbit nu prea îmi vine, dar pun sufletul să cânte, iar sufletele știu să asculte. Plângeți, plângeți, poeți ai țării mele, trunchiuri din aceeași rădăcină a vieții care ne-a unit. Căci dacă voi nu mi-ați fi fost alături, nici fadul n-ar fi existat și nici fadiști ca mine. Vocea asta atât de îndurerată este din vina voastră, poeți ai vieții mele. E o nebunie, aud că zice lumea, dar binecuvântată să fie această nebunie de a cânta și a suferi. Plângeți, plângeți, poeți ai țării mele, trunchiuri din aceeași rădăcină a vieții care ne-a unit. Căci dacă voi nu mi-ați fi fost alături, nici fadul n-ar fi existat și nici fadiști ca mine. Na
adu, nemfadista shkomo so. Esta voz, tanta lerida, é culpa de todos vós. Poetas da minha vida, é loucura. De cantar e de sofrer, chorai, chorai, poetas do meu país, troncos da mesma raiz, da vida que nos juntou. E se vocês não estivessem ao meu lado, nem fadistas como eu sou. E se vocês não estivessem ao meu lado, em tu não havia fado, nem fadistas como eu sou. Cristina, nu mă pot abține să nu vin să te pup, ai cântat extraordinar. Mulțumesc! Dragi telespectatori, v-am oferit o seară de poezie, de muzică, toate popoarele. Cantautor, chitarist, pianist, Radu Țurlă. Mulțumesc, Cristina Gheorghiu. Și noi îți mulțumim ție și îți urăm încă o dată la mulți ani. Sper să ne revedem cu alte ocazii. Sunt foarte mândră că am avut niște oaspeți de onoare chiar de ziua mea astăzi. Ne bucurăm că noi am putut să fim alături de tine astăzi. Să terminăm cu un asfințit, un amur. Ce este ultima piesă? Păi, dacă e petrecere, e petrecere, să fie petrecere! Să petrecem atunci cu Cristina Gheorghiu. O seară plăcută, vă spune Narcisa. N-a sfințit de soare roșu polit se zără. Și din gură, și din gură.
așa cântau. Zi prin strună, lăutare, să se audă îndepărtare, că și tu cu struna ta vești granită bea. Și vinul din butoaie. Zi din strungă, lăutare, să te audă îndepărtare, că și tu cu struna ta aduci tiganii să bea. Locul